رمضان ما شرفنا. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune către latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să vizualizați, să vizionați videoclipurile mele, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți aceste videoclipuri persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Vorbesc repede pentru că am lângă mine 17 parfumuri, da. Dar, întâi și întâi de toate, eu acum când filmez suntem marți 17 decembrie, iar My Scent of the Day este un parfum care cu siguranță și-ar găsi locul în selecția de astăzi. Nu a fost inclus datorită sticlei. Da, pentru că astăzi am decis să fac un top și pentru că toate parfumurile sunt unisex, acesta, din păcate, ca profil olfactiv, ca aromă în sine, ca performanță, pentru că vorbim despre beast mode-uri pentru vreme rece, beast mode-uri unisex, ar putea intra cu succes. Însă, sticla, da, nu știu ce domn, nu știu ce a făcut Fragrance World de data aceasta cu sticla. Hai că celelalte două din gamă, Nudo Green Iris și Nudo Sweet Berries, sunt ok, ambalajele în care vin. Însă, Nudo Exotic Flowers este o aromă total unisex în opinia mea și, exact cum v-am spus, nu știu ce domn și-ar pune acest parfum pe raft. Bun. Cum miroase? Este un parfum extrem de apropiat, extrem de asemănător cu unul al casei Initio, Narcotic Delight, dacă nu mă înșel. Oricum o să vă inserez imaginea pe undeva pe aici. Dar ce ai aici este, cum să spun eu, spicy, ai niște piper, ai niște fructe roșii, ai ceva coniac, ai un acord de iasomie, ai duoul acela pe care eu una îl ador, vanilie și tutun, ai performanțe, ai absolut tot ce vrei. Și când spun ai performanțe, nu este genul de parfum pe care eu să-l pot recomanda cuiva, cum să spun eu, care lucrează într-un birou sau unui elev sau unei eleve, da, indiferent că vorbim despre școală, liceu, facultate și așa mai departe. Pentru că pur și simplu este aroma aceea bogată, perfectă de vreme rece, care într-adevăr atrage complimente, dar nu știu, na, fiecare poartă ce vrea, unde vrea, când vrea și cum vrea. Lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii ce parfum purtați dumneavoastră sau ce variantă de layering purtați în momentul în care vizionați acest videoclip. Și pe repede înainte v-am spus că am 17 parfumuri. În căpucul meu mi-am impus să fie un clip de maxim 30 de minute. Oricum, despre multe dintre ele v-am vorbit deja. Dacă nu am făcut recenzia, cu siguranță aveți primele impresii și așa mai departe și urmează și recenzia acestor parfumuri. Dar ca parfum perfect unisex, în opinia mea, perfect pentru vreme rece, oricum, marea majoritate, vă spun din start ca să nu uit, sunt genul de parfumuri, cum să spun eu, outdoor, dacă doriți, în sensul că, exact cum v-am spus, sunt beast mode. Acum depinde fiecare ce percepe prin acest termen de beast mode. Pentru mine beast mode-ul este acel parfum care proiectează precum o bestie, o fiară și așa mai departe. Longevitate de asemenea, marea majoritate oricum eu le resimt și după duș. Și ca aromă, exact cum v-am spus, am căutat să fie ceva unisex ca să mulțumim și domnii și doamnele de aici de pe canal.
Vor urma și alte tipuri de topuri și selecții special pentru doamne, dar până atunci, dacă iubești BDK Velvet Tonka, din start, uită de Swiss Arabian Shagafu Tonka, va urma și clipul de tip versus, și încearcă un decant din Arabiat Prestige Ariz L'Absolu, care vine în această sticluță. Da, a mea are un mic accident, dar, pur și simplu, Doamne Dumnezeule, ai migdale, ai tonka, ai vanilie, ai o fină adiere de tutun și nu știu de ce, v-am mai spus eu de când v-am făcut primele impresii în legătură cu acest parfum, de când v-am împărtășit primele impresii în legătură cu acest parfum, eu îl duc într-o zonă de gourmand Middle Eastern și când spun gourmand Middle Eastern, când folosesc termenul Middle Eastern, nu mergeți cu gândul către ud, către trandafir, șofran și așa mai departe. Nu. Pentru mine, Ariz L'Absolu, de altfel și BDK Velvet Tonka, sunt acele arome care mi-aduc în fața ochilor acel desert turcesc și anume șekerpare. Vi-l inserez din nou pe undeva pe aici. Eu pur și simplu asta miros, asta îmi aduce în fața ochilor. Este ca și cum sunt undeva într-un local select, savurez acest desert șecher pare, iar cineva de la o altă masă, undeva în fundal dacă doriți, fumează o țigară, da? Pentru că are și acea adiere de tutun în el. Exact cum v-am spus, mi se pare total unisex. Dacă sunteți domni și nu vă feriți de acorduri de migdală, cu siguranță o să vă placă acest Ariz L'Absolu. Performanțele fiecăruia nu vi le mai spun deoarece sunt alese pe sprânceană, toate sunt Beast Mode. Și dacă nu ați degustat vreodată șecher pare, este acel desert, cum să spun eu, ca niște fursecuri cu migdale, da? Fursec cu migdale și vanilie, ceva în această zonă. Dar categoric, Ariz L'Absolu, am și beca pentru el, nu, deci nu se poate. Pentru mine și pentru gusturile mele, pur și simplu este top 10 din 10 și așa mai departe. Următorul vine de la Lattafa și este mai noul Teriac Intens. Și da, are această daună deoarece i-am făcut o sticluță de 30 de ml și mămicii mele și da, de aceea este atât de golaș. Cu siguranță va mai veni o sticlă, cum să spun eu, da, este genul de aromă total unisex. Soțul meu întinde mâna extrem de des după el, către el. Nu are nicio legătură cu teriac prima variantă. Dacă teriac prima variantă pentru mine oricum este o dragoste, o mega dragoste, la modul că în momentul de față cred că mai am 2 sau 3, nu știu sigur, sticle de backup, pentru că este acea label la maturitate, dacă doriți, și nu, este mult mai matur și mult mai sexy și mai senzual decât label Le Parfum, dar Teriac Intens, cum să spun eu, are o deschidere ușor fresh, dacă doriți, are ceva, fiind de tot citric, o bergamotă, deoarece nu e citricul acela stringent, ai și ceva șofran, nu este într-o cantitate foarte mare, dar după această deschidere pur și simplu ai o explozie de o prună buzii, cum îmi place mie să spun. Ai și ambră, ai și boabe tonka, este și fin de tot rășinos și da, exact cum v-am spus, performanțe peste medie. Nu știu, e pur și simplu perfect. Este perfecțiune într-o sticlă, dar dacă nu l-ați testat, dar totuși vă gândiți să-l comandați full size și aveți teriac prima variantă, nu-l comandați pe acesta gândindu-vă că va fi
acel ADN mai intens sau acel ADN buzi, dacă mă pot exprima așa. Pentru că, în continuare, în opinia mea, nu are nicio legătură cu primul teriac. Nu este un flanker al acelui parfum. Bun. Următorul parfum, de fapt, următorul profil olfactiv despre care vom vorbi, este mega hăipuitul și mega cunoscutul ADN de Baby Cat. Și pentru acest parfum, dacă până acum eram fiartă și nu pot spune totuși că în momentul de față nu mai iubesc acest rifacat de la Paris Corner, nu, în continuare îmi place. Dacă nu mă înșel, cred că am 2 sticle de când s-a lansat la noi în România, de când a apărut la noi în România, din acest rifacat am 2 sau 3 sticle, nu mai știu. Oricum, o să urmeze și clipul acela cu Empties, parfumat. Nu pot spune că nu-l mai iubesc, însă Nail Queen de la Arabiat Prestige este acel rifacat mult mai fin lucrat, mult mai atent, mult mai cizelat, dacă mă pot exprima așa. Și da, Doamne Dumnezeule, ai acea vanilie spicy, ai acea vanilie sexy, acea vanilie senzuală, nu... Ești un pic din zona vaniliei gurmande, dacă mă pot exprima așa, da? Este o altfel de vanilie. Are și acesta dulceața sa, însă, nu știu, e aici un fintec tot acord lemnos, ai și ceva șofran, ai și ceva piele întoarsă, nu este vanilia aceea gurmandă, dulce, fluffy, pufoasă, fluffy și pufos e tot aia, în fine, înțelegeți dumneavoastră. Nu, este vanilia aceea sexy, spicy, impunătoare, nu știu, pur și simplu l-ador. Și ca performanțe, tot purtând acest parfum, bine, rifacat, îl port de 1 an de zile, dacă nu mă înșel, 1 an jumate, pe undeva pe acolo, nu am idee. Dar Nail Queen de la Arabiat Prestige, la capitolul performanțe, este cu 2 clase peste, dacă mă pot exprima așa, peste rifacat, da? Este mult mai bombiță, mult mai bombiță. Următoarele parfumuri, din nou parfumuri pereche, vin de la French Avenue. Și da, chiar dacă dumneavoastră v-ați săturat de ADN-ul lui Kilian Angel Share, e bine, eu încă nu am depășit momentul și dacă nu mă înșel este a 2-a sticlă de Royal Blend de la French Avenue, care, în opinia mea, v-am făcut și acest clip cu toate inspirațiile pentru Kilian Angel Share, însă Royal Blend de la French Avenue este mămica și tăticul tuturor inspirațiilor ce le puteți găsi pe piață, da? Nu știu, pentru mine, da, este acea celebră, ultra, mega hăipuită și așa mai departe, plăcintă cu mere, ai și coniac, ai și izul acela parcă de lemn de butoi, da, în acesta resim și acel acord. Iar la capitolul performanțe, ei bine, avem aici un extract de parfum. Nu este EDP, nu este EDT, nu nimic, este extract de parfum. Și cred că prin această chestie am spus absolut totul la capitolul performanțe. În continuare este un preferat pentru mine și nu știu, adică dacă de era Baccarat Rouge am trecut, nu știu cât de curând voi trece de era Angel Share datorită acestui parfum. Și da, știu că m-a mai întrebat cineva în secțiunea comentarii, îmi cer mii de scuze, chiar nu rețin, adică nu mi-amintesc în momentul de față numele acelei persoane, dacă mi se pare mai bun decât varianta Rogue Perfumes. Ei bine, știți că am multe parfumuri de la Rogue, le iubesc, le ador, însă Royal Blend de la French Avenue pentru mine este peste Heavenly Essence de la Rogue Perfumes. Da, deci îmi cer scuze, dar nu pot spune altceva, da? Nu pot. Bun,
Și pentru că am spus parfum pereche, bineînțeles că îl avem aici și pe Royal Blend Nero. Royal Blend Nero, care, la fel ca frățiorul, suriorul său Royal Blend, vine și el tot în varianta extract de parfum și care m-a făcut să dau uitării Hambra de la Lattafa. Da. V-am făcut și acest clip de tip versus între cele două și în continuare, pentru mine Royal Blend Nero, nu știu, dacă iubiți Hambra de la Lattafa, comandați un decant din acest parfum. Și da, ca de obicei am uitat să spun, marea majoritate le găsiți pe dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net, unde Roche25 va aduce un discount de 10%, indiferent dacă comandați mostre, full size sau așa mai departe. Dar, ca de obicei, eu nu recomand și nu sfătuiesc pe nimeni să-și achiziționeze din start full size. Nu. Testați, pentru că fiecare percepem diferit parfumurile au performanțe diferite pe fiecare din noi și așa mai departe, vechea poveste. Revenind la Royal Blend Nero, da, pentru mine este top, va rămâne top, exact cum v-am spus, este, în opinia mea, un unisex prin definiție și da, este acel parfum de cina de Crăciun, masa de Crăciun, ceva de genul, nu știu, este gurmand, este, cum să spun eu, acea Hambra mai fin, mai atent lucrată, dar totodată pe steroizi. Dacă Hambra vi se pare bombă nucleară, ei bine, Royal Blend ar fi apocalipsa, pentru că altă paralelă nu-mi găsesc. Îmi cer scuze o secundă. Bun. Trecem mai departe la un alt ADN olfactiv și anume un ADN de la Montale și vorbim de Arabian Stonka. Și pentru el am, din nou, două variante. Carus Secret Mask de la Hadlaj sau Noir d'Arabie de la Pandora Scent. Ei bine, de ce am venit cu ambele? Pentru că sunt extrem de apropiate, ele între ele și nu în ultimul rând împreună de original. Dacă e să iau în calcul cât de accesibile sunt, Carus Secret Mask am observat că se găsește o idee mai greu, este un pic mai greu accesibil, totodată este și o idee mai scumpuț, pe când Noir d'Arabie de la Pandora Scent este mult mai ușor de găsit și este undeva la 99 de lei, dacă nu mă înșel. Iar, din nou, este un profil olfactiv total unisex în opinia mea și aș putea spune că prefer Noir d'Arabie de la Pandora pentru că, nu știu, tot purtându-l, cred că mai am undeva la 10 ml în el. Hai să spun 15, pentru că și pe acesta l-am de ceva timp. Tot purtându-l am observat faptul că în Noir d'Arabie față de original, față de parfumul original din care se inspiră, nu știu, am senzația că resimt mai puțin ud în acesta de la Pandora Scent. Mi se pare doza de ud scăzută, considerabil scăzută, și mi se pare o idee mai pudrat, are ceva pudrat în el și o idee mai zaharicios, mai zaharat față de Arabian Stonka, dar pe ansamblu, cum să spun eu, are acel factor Middle Eastern, deoarece și Arabian Stonka de la Montal are acel factor Middle Eastern, pentru că și fiindcă vorbim despre combinația celebră, clasică, ud, trandafir, șofran și zahăr. Dar nu știu, e ceva în Noir d'Arabie de la Pandora care mi-aduce în fața ochilor pur și simplu cristale de zahăr, zahăr tos, dacă doriți, da? Foarte fain, din nou, o bestie și da, la prima pulverizare aveți două variante, ori să vă dea anosmie, să nu-l simțiți,
ori să aveți senzația că îl percepeți foarte puțin timp. Din experiența mea, lăsați-l o săptămână. După o săptămână, treaba cu performanțele, se întâmplă chestia aceea, se întâmplă magia aceea în el, ca să nu mai spun nici macerare, maturare, oxidare, îmbătrânire și așa mai departe. Bun, dacă vorbim despre parfumuri Beast Mode, unisex, bine, acestea s-ar putea să fie un pic too much, cum ar spune românul, pentru doamne și domnișoare, dar dacă sunteți doamne și domnișoare și vă regăsiți foarte, foarte mult în gusturile mele, oricum, pe acestea două le puteți testa. Vă las din nou pe undeva pe aici, oricum găsiți și pe pagina lor de Facebook. Vorbesc aici despre Haifa Perfumes. Găsiți lista cu magazinele lor fizice, insulițele lor, dacă doriți. Și vorbim aici despre Haifa 351, un parfum 351, da. 351, un parfum despre care nu v-am vorbit momentan până în momentul de față, și Haifa 807, un parfum pe care l-ați mai văzut în clipurile mele. Ei bine, Haifa, hai să începem cu acesta. Haifa 351 este inspirația lor pentru Noir Extreme de la Tom Ford. Ei bine, exact cum v-am spus, s-ar putea să fie cam mult pentru o doamnă sau o domnișoară, pentru domn cu siguranță nu, dar, Doamne Dumnezeule, am o mică istorioară, istorioară comică, amuzantă în legătură cu acest parfum, la modul că v-am mai spus eu și v-am repetat tot timpul, parfumurile casei Haifa Perfumes sunt nucleare. Și dacă nu le-ați testat până acum, o să spuneți iar aberează asta. Nu mă credeți pe mine, mergeți și testați-le. Dar, chiar dacă am multe parfumuri de la această casă, am multe pe care le iubesc, acest 351 mi-a dat daună, în sensul că, pur și simplu, când l-am testat, mi-a dat nose blind, da? Anosmie, nu am simțit nimic. Atât de puternic este. Atât de puternic este, da? Ai aici, este spice, ai ceva cardamom care pe mine mă nebunește. Dacă sunteți de ceva timp aici, știți că iubesc acordul de cardamom. Ai cardamom, ai nucșoară, ai ceva șofran, ai ceva fructe, cum să spun eu, genul acela de citric dulceag, nu este ceva ce te poate duce cu gândul în zona lămâiei sau în zona bergamotei, ci mai degrabă, cum să spun eu, un suc de pulpă de mandarină, și spun treaba asta pentru că are și ceva efervescent totodată în el. Ai și o vanilie lemnoasă aici, nu știu, exact cum v-am spus, Noir Extreme de la Tom Ford, un parfum extrem de apropiat de originalul din care se inspiră. Pe de altă parte, avem aici Haifa 807 sau inspirația lor pentru reinterpretarea lor pentru Spice Bomb Extreme, sper că zic bine. Oricum, când editez o să vă inserez pe aici imaginile parfumurilor din care se inspiră fiecare. Și da, multe doamne vor fugi de acest Haifa 807, dar pentru mine el înseamnă vanilie, tutun, scorțișoară, ceva fin de tot buzii, ceva șofran și da, cel puțin acestea două, nu știu, nu prea sunt genurile de parfum care le-aș purta, nu știu, dacă aș merge în vizită la cineva, pentru că dacă le porți și mergi într-un spațiu închis, s-ar putea să acaparezi scena pe partea de miros, ca să mă exprim așa, da? Nu știu, sunt bestiale de la performanțe până la aromă. Sunt pur și simplu bombe. Bun, mergem mai departe și ajungem la Tafa, ce să vedeți? Da, am aici două parfumuri, cer mii de scuze, am aici două parfumuri ale casei La Tafa. Acesta, artizan etnic,
am și backup pentru el, da, ca să nu mai spune cineva că am o problemă personală cu Lattafa. Nu am nicio problemă personală cu Lattafa, dar fiecare casă de parfumuri are uscăturile ei, da, în opinia mea. Zimaia are uscăturile ei, Paris Corner au uscăturile ei, Fragrance World au uscăturile lor, au uscăturile ei, spuneam, în fine, înțelegeți dumneavoastră, și așa mai departe, da? Deci nu am cum să iubesc absolut toate parfumurile unei case, ar însemna să vă mint. Revenind la artizan etnic, da, treaba asta este o superbitate. Exact cum v-am spus, am și backup pentru el. Este un monstru la capitolul performanțe, fără macerare, maturare, oxidare, ce vreți dumneavoastră. Este gurmandul acela Boozy și nu are legătură cu Hamra, nu are legătură, bine, hai să spunem variantele originale. Nu are legătură cu Sava, nu are legătură cu Angel Share, nu, categoric nu. Ai ceva scorțișoară, nu știu, mă duce așa cu gândul către un desert crăciunistic, un desert de sezon, cu scorțișoară, cu zahăr, cacao, vanilie. Are și acordul acela pufos. Eu când simt nota de cașmeran, dacă doriți, eu îi spun acord pufos. Una este moscul meu preferat, acela pufos și dulce, și alta este acordul pufos și atât. Are și chestia aceea care te duce cu gândul către o păturică, dacă doriți, dar are și genul acela de rom, dar nu este romul din Royal Blend. Da? Nu știu. Romul din Royal Blend, ca să vă fac așa o paralelă, cu toate că nu au legătură ca profil olfactiv, pentru mine și pentru percepția mea, romul din Royal Blend este romul acela lemnos, dacă are sens, direct din butoi, da? Pe când romul din artizan etnic îl percep mai degrabă ca fiind, îmi aduce în fața ochilor, dacă doriți mai degrabă, un pahar cu rom, dar gura paharului, dacă are sens, este cu zahăr brun de jur împrejur, da? Cum se bea la tequila, parcă, nu știu, habar n-am, sunt un pic pe lângă la partea cu băuturile, dar mi-aduc aminte că parcă la tequila am văzut ceva de genul, că se pune pur și simplu zahăr de jur împrejurul gurii paharului. Doamne, cât sens are. Da, sper că înțelegeți ceea ce zic. Este romul acela cu zahăr, dacă doriți, da? Foarte, foarte fain și, din nou, este un parfum care, în opinia mea, este total unisex. Singura condiție pentru domni este să nu se sfiască de un subton gurmand sau de un parfum cu ceva atingeri gurmande. Următorul, pe cât de tare detest capacul, pe atât de mult iubesc parfumul, și vorbesc despre Ser de la Lattafa. Și da, dumneavoastră vedeți doar acest dent, pentru că eu, în afară de această sticlă de 100 de mililitri, mai am sau am avut, dacă nu mă înșel, cred că mai are 3-4 pulverizări. Mi-am mai achiziționat o parțială, o sticlă era pe undeva cam până pe aici, 3 sferturi jumătate undeva pe acolo, de pe grupurile de Facebook, și sticla aceea, exact cum v-am spus, mai are cred că 3 sau 4 pulverizări în ea. Pur și simplu am băut-o. Și da, eu fac parte din acea categorie care detestă capacul lui Ser de la Lattafa și, nu știu, îmi dă și palpitații pentru că baza este oarecum mai mică față de partea de sus și mereu stau cu teamă, am senzația că va pica peste celelalte parfumuri și dacă... Da. Și dacă va pica peste celelalte parfumuri, nu va fi o treabă foarte, foarte faină, deoarece capacul acesta cred că are 3 kg. Este pur și simplu armă albă. Dar, nu știu, anul acesta cred că am avut o problemă, în sensul bun, în legătură cu acordul de migdale.
Nu prea am fost eu în zona migdalelor, în zona acordului de migdale, mai ales acestea mega proeminente, însă anul acesta pur și simplu mă simt îndrăgostită, mă simt acaparată de acest acord, începând cu V Patisserie de la Paris Corner și continuând cu ser de la Latafa, nu știu. Ai migdale, ai vanilie, ai ceva scorțișoară și eu nu știu de ce nu este listată nota sau acordul de piele întoarsă. Pentru că mie ser de la Latafa îmi lasă senzația aceea de piele întoarsă întâlnită în rifacat, doar că, e bine, cu ocazia asta vă fac și câteva mici paralele, doar că în rifacat ai pielea aceea întoarsă mega condimentată, mega spicy, da? Piper, elemi și alte chestii, pe când în ser de la Latafa ai acea piele întoarsă peste care pur și simplu pisezi migdale și presari praful acela pe deasupra, plus ceva vanilie, tonka, multă tonka. Nu știu, am observat că în ultimul timp Latafa pune accentul foarte mult pe tonka, chestie care nu face decât să mă bucure pe mine una. Dar exact cum v-am spus. Și ca profil olfactiv este acel Tom Ford Vanilla pe steroizi. Pe steroizi și cu twistul acesta. Nu știu, eu în continuare chiar sunt curioasă dacă ați testat ser de la Latafa. Presupun că ser se pronunță. Dacă l-ați testat sau dacă l-aveți, lăsați-mi și mie, vă rog, în secțiunea comentarii dacă și dumneavoastră percepeți izul acela fiind de tot de piele întoarsă. Eu una îl percep și nu e chestia că îl percep strict pe pielea mea. Acesta este unul din parfumurile pe care îl poartă și soțul meu și el când poartă ser, la fel resimt acordul de piele întoarsă și la fel mami s-a mai dat cu el de câteva ori când a venit pe la noi. La fel și pe mami mie îmi lasă aceeași senzație. Lăsați-mi și mie încă o dată, vă rog, în secțiunea comentarii dacă aveți ser, dacă percepeți tot așa acea adiere, acea atingere de piele întoarsă. Bun, 2, 4, 5, mai avem minutul 32. Hai că sper că pot. Următorul este de la French Avenue și pur și simplu îl ador. Îl ador, din nou, am vrut să-mi cumpăr originalul, cunosc originalul, l-am avut și la Decant, l-am și testat și paratestat, însă, mulțumită lui Teo, te pup, draga mea, am acum 2 sticle din Ghost Spectre, sau Spectre Ghost, habar n-am, eu întotdeauna le încurc, de la French Avenue sau reinterpretarea lor pentru anii de la Nichane. Și da, dacă am 2 sticle din parfumul acesta, nu mai am nevoie, cel puțin acum, în momentul de față, de original. Este o altfel de vanilie, este total unisex, în continuare pentru mine este total unisex. Este genul acela de vanilie de vrăjitoare, cum v-am mai spus eu în alte videoclipuri, mult mai elevat, mult mai elaborat, mult mai fin lucrat față de Nachet, să nu se traducă altceva, de la Latafa și bineînțeles cu performanțe mult mai mari decât ale acelui parfum. Bun, vanilia aceea verde, ai și ceva ghimbir, ghimbir și o adiere de cardamom pe undeva pe aici. Nu este vanilia aceea pufoasă, gurmandă, nu este nici vanilia aceea lactonică, este o vanilie verde, dacă mă pot exprima așa. Foarte fain, din nou, bombiță, magnet de complimente, merge foarte bine atât pe un domn cât și pe o doamnă. Și nu știu, e genul de parfum care eu una atunci când îl port îmi schimbă total starea, la modul că
Mă simt așa genul acela de lady boss, boss lady, hanâm, că vorbim despre parfumuri Middle Eastern și așa mai departe, da? Categoric, nu știu, îl ador, pur și simplu îl ador. Următoarele 3 parfumuri vin tot de la French Avenue și o să vi le arăt întâi așa, pentru că au ambalajele extrem de asemănătoare. Da, da. Vorbim despre acești 3 mușchetari care, în opinia mea, sunt parfumuri total unisex. Haideți să începem cu Liquid Brun. Brun? Da, Brun. O inspirație pentru alter. Doamne Dumnezeule! Am și varianta la Tafa, da, va urma și un clip de tip versus între cele două, însă, mic spoiler de acum, Liquid Brun este preferatul meu. Nu știu, este pur și simplu îl ador. Și din acesta am backup, parcă eu așa mi-aduc aminte acum, dar ai cardamom, ai scorțișoară, ai floare de portocal, ai ceva vanilie, ai acordul acela de elemi pe care pe mine una mă nebunește, ador, da? Ai, cum să spun eu, ceva verde rășinos fin dulceag, așa aș traduce eu acordul de elemi. Ai și ceva ambroxan aici, Dacă ai probleme cu ambroxanul, s-ar putea ca Liquid Brun să-ți dea anosmie, dar ai și o pralină, da? Deci în toată nebunia asta, nu știu, este o nebunie frumoasă, datorită, totuși, datorită ambroxanului de aici, datorită acordului de elemi, pentru câteva doamne sau domnișoare s-ar putea să fie acel parfum masculin. Și când spun câteva doamne sau domnișoare, mă refer la acele persoane de sex feminin care sunt în zona parfumurilor, nu știu, gen Yara Candy. Da? Dacă sunteți în zona parfumurilor rose, dacă sunteți în zona parfumurilor roz, girly, flirty, jucăușe și așa mai departe, Liquid Brun de la French Avenue s-ar putea să fie prea mult pentru dumneavoastră. Nu este, din nou, nu știu, nu este acea vanilie gurmandă sau de designer sau așa mai departe. Nu. Este mai degrabă o vanilie rășinoasă, dacă are sens, cu ceva floare de portocal, cu acordul acela de elemi. Nu știu, pentru mine este o nebunie frumoasă. Pur și simplu îl ador, îl ador. Următorul, de la care, da, știu sigur că am backup, este Meringue, dacă zic eu bine, bineînțeles tot de la French Avenue, reinterpretarea lor pentru BDK Creme de Queer, dacă zic eu bine, ca de obicei, va fi pe undeva pe aici pe ecran inserat. Și Doamne Dumnezeule, nu știu, acest parfum, de fiecare dată când îl port, pur și simplu soțul meu înnebunește. Are ceva aparte în el. Are un magnetism aparte. Are o senzualitate aparte. Emană acea energie. Nu vreau să spun ceva iurea. Hai să spunem, îți scoate în evidență senzualitatea. Înțelegeți dumneavoastră? Dar, cu toate acestea, nu știu, pentru mine și pentru percepția mea, l-am pulverizat și pe soțul meu, se așează mega bine, atât pe un domn cât și pe o doamnă, ca profil olfactiv se apropie extrem de mult de originalul de la BDK. Ai aici o deschidere, fiind de tot fructat, ai ceva ananas, da? Ananas, mandarine, însă după treaba aceasta, fiind de tot fructată în deschidere, care, nu știu, eu una nu o percep destul de mult timp, apare cea mai cremoasă și cea mai senzuală
reinterpretare olfactivă a unei bucăți de piele naturală întoarsă, extrem, extrem de scumpă. Nu știu. Dacă ar fi să aleg un singur parfum care să redea atât de frumos pentru mine și pentru gusturile mele, bineînțeles, acordul de piele întoarsă, Meringue de la French Avenue este locul întâi, fără niciun fel de discuție, da? Este pielea aceea întoarsă, extrem, extrem de scumpă, ușor pudrată, fiind de tot cremoasă totodată, nu știu, perfect pentru vreme rece și categoric mie una nu-mi va lipsi niciodată. Îl ador, îl ador. Mi-am rupt nasul cu el, cum zic eu. Următorul este Azur Oud. O reinterpretare pentru, nu hibiscus, Oud Maracuja de la Maison Crivelli. Ei bine, Azur Oud, pentru multe doamne sau domnișoare, s-ar putea să fie acel unisex cu înclinație către latura masculină. Înainte și înainte de toate, treaba aceasta este bombă nucleară. Și celelalte parfumuri în acest ambalaj. Și spun în acest ambalaj pentru că, de exemplu, Meringue, Lascious și Sweet Paradise fac parte dintr-o altă colecție, iar acestea două din altă colecție, cu toate că au ambalajele extrem de asemănătoare. Ei bine, și acestea persistă, au performanțe ca naiba, da? Deci sunt bombe. Însă, Azur Oud, nu știu, eu chiar i-am întrebat și pe cei de la Dubai Collection după ce i-am făcut, mi se pare că am unboxing și primele impresii sau haul, nu știu, vi-l inserez pe undeva pe aici. Chiar i-am întrebat. Zic, măi, oameni buni, este cumva o greșeală? Este EDP sau extract? Pentru că treaba aceasta pur și simplu bubuie. Și când spun bubuie, o simt dintre toate. Azur Oud, după duș, încă proiectează finuți de pe pielea mea, ca să înțelegeți cum stă treaba cu el. Iar acum, dacă când am filmat haul-ul sau unboxing-ul, nu mai am idee ce a fost, mi-a dat, sinceră să fiu, mi-a dat dureri de cap, mi-a dat amețeală și tot. După 5 zile, da, undeva pe la 5 zile, hai să spunem în mare o săptămână, treaba s-a mai domolit, dar nu s-a domolit și la capitolul performanțe. Gândește-te la o piele întoarsă, la modul de geantă scumpă, da? Ați văzut gențile acelea din piele naturale. Gențile acelea din piele naturală scumpe au un iz anume. Ei bine, ai treaba aceea, ai și fructul pasiunii, ai și ceva fructe. Dar când spun fructe, este ceva combinat, la modul de resim și ceva fiind de tot exotic, dar parcă este și un fructat normal, ca să mă exprim așa. Nu este ceva pe care să pot pune degetul. Da, resimt mere, pere, papaya și așa mai departe. Cu toate că parcă are ceva papaya, da? Parcă totuși din toată marea asta de fructe aș resimți izul unui papaya. Ai piele, exact cum v-am spus, ai paciuli, ai și un acord de ud. Da, este un acord de ud aici, însă nu este udul acela animalic, fecal și așa mai departe. Nu, este udul acela, ceva ce îți lasă senzația rășinos, ambrat, da, pe undeva pe acolo. Ai și vanilie. Ai și ceva iz lemnos, dar ai și genul acela de lemnos cremos, da? Ceva ce pe mine una mă duce în zona santalului, lemnului de santal. Dar categoric este, nu știu, dacă mergi la vreun târg de Crăciun, dacă mergi, nu știu, undeva în aer liber, la schi sau unde vrei tu să mergi, Azur Oud, da? Deci pe sistemul fie gerul cât e ger, eu pe acesta îl diger, nu știu, altă rimă nu mi-a venit. Da? Se simte bubuie oricât de rece este afară. Nu știu, nu am cuvinte.
Și ultimul, dar nu cel din urmă, din nou un parfum despre care încă nu v-am făcut nici clipul de tip versus între el și original, nici recenzia, nici absolut nimic. Dacă nu mă înșel, vi l-am prezentat pe scurt la un SOTD. Vine de la Arabiat Prestige și se numește Ishatar Amber Vanilla și da, este, vai de viața mea, este reinterpretarea lor pentru Mansera Instant Crush. Și când spun este reinterpretarea lor, a se înțelege faptul că pentru mine, pentru gusturile mele, în calitate de purtătoare, iubitoare a lui Mansera Instant Crush, da? De 2 ani, 3 ani, tot îl port și-l ador, acesta este cel mai apropiat de profilul olfactiv al originalului și acesta are performanțele de asemenea extrem de apropiate cu cele ale originalului. Dacă iubești Instant Crush de la Mansera și nu știu, poate ai terminat sticla sau poate vrei o variantă mult mai accesibilă, nu mai căuta, nu mai testa nicio altă inspirație, testează un decant din acesta. V-am mai spus eu de N și N ori, nu știu, casa aceasta Arabiat Prestige My Perfumes îmi atrage atenția din ce în ce mai mult. Parfumurile lor sunt extrem de atent lucrate, nu necesită timpul acela de macerare, maturare. Bine, treaba aceasta oricum se întâmplă, însă nu este nimic deranjant, nu ai iz alcoolic, deschiderea nu este împrăștiată, da? Aroma în sine este extrem de compactă și așa mai departe. Revenind la Ishatar Amber Vanilla, că iar deviam, este acea vanilie ambrată, ai acel șofran, dacă ai acel cam mult șofran, dacă nu-ți place acest acord, nu știu cum te vei împăca cu el. Este și lemnos, Doamne, este și fin de tot citric, dar un citric dulceag, este și ambrat, este o mare iubire pentru mine. Și da, în continuare mi se pare genul de aromă total unisex. Bun, am sperat că va fi de 30 de minute, am ajuns la minutul 47, că de ce nu, dar nu mai contează. Au fost 17 parfumuri. Bine, puteam include, pentru că le am și pe acelea, puteam include Choco Violet de la Mansera, puteam include Red Tobacco, iubirea vieții mele, de la Mansera, puteam, și da, mă tot uit pentru că acolo sunt parfumurile, puteam include Instant Crush, puteam include mult mai multe parfumuri, dar am zis să mă limitez la variante mai accesibile, da? Dar accesibil și bun, ca să nu spun ieftin și bun, că nu-mi place mie termenul ieftin, accesibil și bun, da? Bun, dacă ați rămas cu mine până la final, vă mulțumesc din suflet, veți avea, ca de obicei, link în bara de detalii pentru bara de descrieri, pentru fiecare din parfumurile prezentate, pentru contul meu de Insta, grupul meu de Facebook Frag Family și nu în ultimul rând contul meu de TikTok. Și da, nu uitați faptul că Roche25 va aduce un discount de 10% pentru orice achiziție, incluzând mostrele sau monstrele de pe dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net. Hai să ne reauzim în secțiunea comentarii, pentru că în această perioadă plină de vlogmăsuri m-ar ajuta foarte mult un emoticon, un punct, un ceva acolo, ca algoritmii YouTube-ului să mă scoată și pe mine precum uleiul în apă. Da, sunt filozofă. Bine că am terminat videoclipul, că cine știe ce mai îmi ieșea pe gură. Bun! Până data viitoare vă îmbrățișez cu mare drag. Să fim cu toții fericiți, parfumați și așa mai departe. Și lăsați-mi și mie, vă rog, din suflet, uitam, lăsați-mi și mie, vă rog, în secțiunea comentarii, nu știu, top câte doriți dumneavoastră, 5, 3, 10, 20, 30 și așa mai departe, parfumuri care pe dumneavoastră sunt beast mode
și sunt perfecte pentru sezonul rece. V-am pupat! زبان ما شرفانه